Gabriela Firea nu poate câștiga în fața lui Nicușor Dan. Problema apare dacă se retrage Piedone. Este declarația pe care a făcut-o aici, la Digi24, în urmă câteva minute, fostul președinte al României, Traian Băsescu. Avem astăzi și un prim sondaj după intrarea în cursă a Gabrielei Firea. Ordinea se schimbă și o să vedeți care sunt șansele actualului primar să-și păstreze mandatul, împreună cu invitații din această seară, domnul profesor Cristian Pârvulescu, politolog, domnul Vladimir Ionaș, sociolog, și domnul Claudiu Pândaru, colegul meu, realizator al emisiunii În fața ta la Digi24. Vă mulțumesc foarte mult, domnilor, pentru prezență. Domnule profesor, aș începe discuția de la ce spune Traian Băsescu, deși e destul de evident pentru că toată lumea face același calcul. Faptul că dacă rămâne în cursă Cristian Popescu Piedone, atunci Nicușor Dan are șanse mari să rămână primar. Întrebare, va rămâne până la urmă în cursă Piedone, domnul Piedone? Da, de ce ar pleca domnul Piedone din cursă? E cursa domniei sale, stă foarte bine, nu cred că a mai avut o asemenea cursă și nici nu știu dacă viața îi va mai oferi o asemenea posibilitate. Are un partid, un partid care nu există în sondaje și care, datorită unui rezultat bun, poate să conteze. Și în plus nu cred că e vorba de Cristian Popescu zis Piedone, e vorba de mai mult decât atât. Este vorba nu doar de aceste alegeri, ci și de cele care urmează, prezidențiale și parlamentare. Și nu cred că PSD, nu doamna Firea, au ce să-i ofere pe Cristian Popescu Piedone și celor care se află în spatele său în acest moment. Puteau să ofere ceva, nu au făcut-o atunci când li s-a cerut. Puteau să ofere mai multe locuri pe lista pentru europene, spre exemplu. Așa că mi-e greu să cred că... Dar mai sunt și parlamentare. Știți ceva? Nu trebuie întâi dată lecția și pe urmă negociat? Pentru că dacă cedează în momentul de față, nimeni nu dă niciun fel de garanție că lucrurile vor merge foarte bine. E un avertisment. Și în fond, lucrurile vor continua într-o direcție sau în alta. Nu știu, e greu de spus, e greu de făcut predicții în momentul ăsta dacă doamna Firea pierde, dacă domnul Nicușor Dan câștigă, dacă Cristian Popescu Piedone iese total din joc. Pentru că o campanie e întotdeauna vie, iar București este un oraș care lasă loc la tot felul de perspective. Nu putem să spunem că aici lucrurile sunt odată pentru totdeauna rezolvate, pentru că, așa cum o să vă explice și domnul Ionaș când îl veți întreba, există un electorat flotant, un electorat indecis, care poate duce victoria într-o direcție sau în alta, în funcție de enorm de multe variabile care în momentul de față nu sunt foarte bine cunoscute. Domnule Ionaș, ați realizat, Avangarda a realizat acest sondaj. V-aș întreba dacă v-a surprins scorul lui Piedone doar 20%. Plecase de pe undeva aproape de 40, chiar și peste 40. Nu m-a surprins și am spus lucrul ăsta din ziua în care și nu numai eu am văzut că foarte mult lume a intuit oarecum ce se va întâmpla. Pentru că toate sondajele de dinainte arătau că peste 50% din voturile domnului Piedone proveneau de la electoratul Partidului Social Democrat. Domnul Cârstoiu nu reușise să convingă acest electorat, nici pe cel al Partidului Național Liberal, care reprezenta o soluție, dar doamna Firea este percepută de electoratul PSD din București ca fiind un lider al partidului, fiind candidatul de drept la această funcție, precum și domnul Burduja în rândul electoratului PNL. Și doamna Firea a reușit în momentul de față să ia 80 ceva la asta din electoratul PSD înapoi. A mai rămas o parte la domnul Piedone, probabil în perioada următoare, cu o campanie bună, poate recupera toate acele procente. La fel și domnul Burduja, la domnia sa e mai complicat, dar și la domnia sa e aceeași situație cu electoratul liberal, care încă votează o parte importantă, Nicușor Dan. Domnul Burduja are un profil asemănător din multe puncte de vedere și atunci ar putea spera să rupă, dar nu știm dacă se va întâmpla lucrul ăsta, totul ține de cum va arăta campania electorală. Dar în rest nu e nicio surpriză. Nu am văzut exact cum ne așteptam, așa s-a întâmplat, lucrurile au evoluat exact în acea direcție. Este, Claudiu Pândaru, posibil ca doamna Firea să recupereze diferența asta de 7% pe care o are în acest moment în sondaje? Vedeți, doamna Firea, cred că paradoxal, chiar și dacă pierde, dânsa câștigă. Nu știu dacă va fi în stare să recupereze, dacă se va ține de ceea ce anunța astăzi, și anume că va avea o campanie electorală centrată pe construcție, că nu va ataca, nu va da cu un oroi în contracandidatul
principal l-a indicat ca fiind Nicușor Dan, s-ar putea să recupereze. Doamna Firea pierde atunci când pierde procente electorale, atunci când se enervează, când reacționează, când dă din mâini. Atunci devine doamna Firea vulnerabilă în fața electoratului și mai puțin dezirabilă, chiar și în fața electoratului PSD. Însă, pe termen mediu, eu cred că doamna Firea câștigă. Câștigă în primul rând în PSD. Vedeți, în toate zilele astea, dacă îl urmăreați cu atenție pe domnul Marcel Ciolacu, cel care a pierdut foarte mult în aceste zile, în ochii partidului, în felul în care sunt amplasați polii de putere în interiorul PSD, domnul Marcel Ciolacu era întotdeauna în spatele doamnei Firea, îi ținea umbrela, e o fotografie din zilele astea care părea incredibilă acum 3 luni, nu-i așa, când domnul Ciolacu se bătea cu pumnii în piept și spunea doamna Firea, nu, cum, nici nu se pune problema. Mai vedem, o țineau pe doamna Firea, o ținea dânsul pe doamna Firea într-un șah continuu până când l-au ales pe candidatul doctor. Deci, doamna Firea, în interiorul PSD, acum câștigă. Nu e nevoie să câștige și primăria Capitalei. Dacă va câștiga primăria Capitalei, poziția dânsei va fi extrem de solidă în Partidul Social Democrat. Dacă nu va câștiga primăria Capitalei, dar va pierde la un procent peste sau egal cu cel al partidului, tot va avea o poziție solidă. Domnul Ciolacu, inabilitatea politică a domnului Ciolacu și a celor din jurul domniei sale l-a costat mult. Această inabilitate l-a costat foarte mult în perioada asta. Această inabilitate, crede Traian Băsescu, l-ar putea face pe domnul Ciolacu să piardă președinția partidului și ar putea o transforma pe Gabriela Firea într-un candidat la prezidențiale în cazul în care câștigă București. Haideți să vedem declarația. Și de asta rămâne piedon în competiție. Piedone, e așa apropiat de domnul Ciolacu? Eu sunt convins că insistența asta publică, n-am vorbit, n-am sunat, nu ne-am auzit, nu, este ca să pună o perdea de fum. Nu-i Ciolacu și nici Piedone, nu-i omul care să nu intre în dialog dacă există un interes. Și eu sunt convins că există acest interes, menținerea lui Piedone ca să se diminueze șansele lui Firea. Și nu-l va costa la partid pe Marcel Ciolacu faptul ba că da, pierde primăria Bucureștilor? Va costa și dacă Firea va face un rezultat foarte bun. Pentru că toți vor spune, nu vezi, i-au lipsit 3% să câștige primăria. Dacă o băgai de la început în competiție, își lua cele 3% și câștiga. Deci Ciolacu a făcut un joc și mărșav și nedrept, dacă vreți. Și spun asta în condițiile în care eu îmi doresc din tot sufletul ca Firea să aibă parte de bătăi cât cuprinde în politică. Dar în ceea ce privește situația actuală, asta e situația doamnei Firea. Dacă se retrage Piedone, câștigă sigur. Câștigă, dacă se retrage Piedone, o vedeți pe Gabriela Firea câștigătoare? O văd primar. Dar Piedone nu se va retrage pentru că e în înțelegere cu Ciolacu. Domnule profesor Pârvulescu, e acesta un scenariu în care Marcel Ciolacu trage sforile, ca să spun așa, face toate demersurile astfel încât doamna Firea să piardă alegerile la București? Se poate lua în calcul serios dar așa ceva? Dacă așa stau lucrurile, atunci de ce s-a mai înscris în cursă domnul Popescu Piedone? Pentru că la momentul în care s-a înscris în cursă, doamna Firea nu mai era între candidați. A revenit acum, de curând. Nu, revin la ceea ce vă spuneam mai devreme, nu e vorba doar de domnia sa, nu e vorba de pe USL, este vorba despre interesele unor grupuri care vor să aibă mai multă forță, care au avut o influență asupra politicii românești atâta vreme cât PSD se afla la guvernare și care acum nu sunt într-o asemenea situație. Și nu văd ce li se poate oferi în acest moment. Li se putea oferi ceva, nu li s-a oferit. Ca urmare, lecția va fi dusă până la capăt. Doamna Firea e câștigătoare?
Cu siguranță da, sunt absolut de acord cu domnul Pândaru. În oricare din alternative a revenit. Este în prima linie. Astăzi am văzut o scenă la conferința de presă care a durat destul de mult, în care doamna Firea invita pe cei doi vicepreședinți ai partidului, pe domnul Tudose Ciglindeanu, să vorbească. Mimica acestora sugera că nu sunt neapărat foarte încântați și a făcut lucrul ăsta ca o demonstrație a revenirii sale, a faptului că este un potențial candidat la succesiunea domnului Ciolacu. E o posibilitate. Sigur, Ciolacu nu este chiar un naiv, a calculat riscurile acestea, dar n-a avut alternativă. Pe de altă parte, alegerile se vor încheia pe 9 iunie la ora 22 și în acel moment o să avem o imagine națională și nu doar a Bucureștiului. Probabil că Ciolacu va încerca să folosească pe aceasta. Să spună, da, partidul a reușit, am câștigat toate marile localități unde ne-am propus, e o problemă la București, îmi fac mea culpa, dar asta e, situația e mai complicată, dacă va fi o problemă la București. Pentru mine cel mai interesant, după ce experimentul Cârstoiu a căzut, care era un experiment pentru prezidențial, rămâne experimentul Simonis, președinția Consiliului Județean Timiș, pentru că e candidat comun într-un județ care nu votează PSD. Dacă acolo Simonis reușește această performanță, atunci domnul Ciolacu poate spera în continuare că un candidat unic al coaliției ar putea să ajungă președinte al României. Pentru că astea sunt calculele care se fac în continuare, cu sau fără sprijinul celor care stau în spatele domnului Cristian Popescu Piedon. Vezi, Claudiu, acest scenariu în care Marcel Ciolacu merge la partid și spune am pierdut Bucureștiul, dar iată, am câștigat Timiș, am câștigat Timișoara, am câștigat, nu știu, Bacău, Buzău sau ce Dumnezeu oraș Buzău mai... Buzău e câștigat de la sine. Buzău e câștigat de la sine, mai ales că acum știm sigur că nu este în Moldova. E suficient? Poate veni Marcel Ciolacu cu un astfel de argument în cazul în care pierde doamna Firea la București, astfel încât să se salveze domnul Ciolacu la partid? E foarte greu de spus, vedeți, pentru că mai e un lucru. Mai sunt câteva cărți importante, dacă nu decisive, pe care domnul Ciolacu le poate juca. Să nu uităm totuși că domnul Ciolacu este premier. Și că, sigur, vor câștiga primarii ăia locurile din nou sau vor intra în primării dând afară foști useriști și așa mai departe. Dar banii pentru multe din aceste localități vin tot de la guvern. Programele alea pentru săli în pantă, PNDL, cu multe acronime și cifre romane, 2-3, că nu sunt la prima încercare, continuă. Așadar, poziția de premier a domnului Ciolacu e cea care eu totuși cred că îl va ține. Dacă domnul Ciolacu nu era premier după chestiunea cu candidatul doctor, după alegeri era foarte probabil ca dânsul să-și găsească un alt traseu. Dar, repet, să nu uităm că e premier. Cât despre Timiș, că acolo e un loc, Timiș și Timișoara, sunt două locuri foarte interesante. Fostul șef de CJ, liberalul Nica, acum candidează din partea acestui bloc care l-are în pole position, îi are pe cei de la USR. În Timișoara, cel puțin, USR-ul ca formațiune încă stă bine. Dar și PNL-ul începe să prindă avânt, mulți sunt nostalgici după fostul primar, care acum candidează din partea PNL-PSD, domnul Robu, iar campania electorală, că și aici e foarte interesant, este condusă de un lider PD vechi, cu ștate vechi, cel care a condus atâtea campanii electorale ale Partidului Democrat, ale domnului președinte Traian Băsescu. Campanie electorale câștigătoare tocmai pentru că partidul condus de Vasile Blaga, că și despre el vorbim, era foarte bine organizat. Așa că lucrurile acolo sunt foarte interesante și
Nu știu dacă doar felul în care electoratul, analiza domnului Pârvulescu e perfect reală, dar s-ar putea ca ea să fie distorsionată și de forța organizării partidelor de data asta în teritoriu. Dar e interesant de urmărit Timișul, e interesantă de urmărit și Timișoara. Interesant este, cred eu, și ce spune Traian Băsescu despre Marcel Ciolacu. Previziunile sunt de coșmar pentru ceea ce se va întâmpla cu Marcel Ciolacu dacă doamna Gabriela Firea câștigă primăria capitalei. Postul președinte spune că acesta este cel care are cel mai mult de câștigat dacă Piedone rămâne în cursă. Mai exact, ar putea pierde șefia partidului, iar actuala candidată PSD s-ar răzbuna pentru că a fost lăsată pe din afară inițial declarația. Ciolacu este cel care, în mod cert, este marele beneficiar al prezenței lui Piedone în competiție, pentru că diminuează la maxim șansele doamnei Firea. Dacă doamna Firea câștigă primăria capitalei, Ciolacu se duce la Buzău să vadă dacă e în Moldova sau în Regat, Buzău. Nu-l iartă Firea. Pierde partidul Ciolacu? Categoric pierde partidul, nu-l lasă Firea. Nici eu nu l-aș ierta pentru ce i-a făcut. Adică a vrut să o scoată din joc Mărșav, în stil de la Clocit, pe la spate, să vezi, vrem să aducem un soare luminos, primar general. Unde s-a pomenit ca în marile competiții să renunți la oamenii politici care se bat ani de zile să-și croiască drum către o candidatură. În plus, Cristoiu nu era cunoscut în organizații, n-aveau organizațiile nimic comun cu el. Să pui șefii organizațiilor care aveau șanse să candideze, să-i pui să fie șef de campanie la un venit din afară, e umilitor și pentru ei. Pentru asta Firea nu îl va ierta. Și atunci deci nici eu nu l-aș ierta pe Ciolacu. L-aș trimite la Buzău. Ar fi de trimis la Buzău domnul Ciolacu după această atitudine față de Gabriela Firea? În speță va urma un război în PSD după aceste alegeri locale, indiferent de scorul pe care îl obține partidul la primăria capitalei? Nu știu, am mai spus-o. Eu nu știu de unde drama asta cu primăria capitalei. Poate la nivel politic, poate pentru oamenii politici contează, dar eu cred că obiectivul reprezintă în primul rând rezultatul la europarlamentare. Pe de altă parte, să nu uităm că în țară, pe lângă primăria capitalei, mai sunt niște primării unde partidele împreună, cele două partide, se luptă să schimbe niște primari USR sau ai altor partide în momentul de față. Brașov, Timișoara, Bacău, sectoarele 1 și 2. În plus, dacă cele două partide, nu știu, la nivelul capitalei, vor avea o majoritate lejeră în Consiliul General, controlezi oricum cele mai multe dintre decizii. Deci vom vedea cum va îmbrăca fiecare, pentru că oricum pe 9 iunie seara fiecare își va asuma victoria și va spune că e o victorie categorică pentru el. Analiza se va face pe 10. Mă îndoiesc că e atât de ușor în momentul în care ai fotoliu de prim-ministru, ai alianța cu PNL-ul în mână, relația specială cu conducerea PNL, să vii să pornești un război așa cu ochii închiși în condițiile în care alegerile prezidențiale sunt în 3 luni. Chiar mă îndoiesc că poți, dar poate, nu sunt om politic, nu știu cum funcționează lucrurile în interiorul partidelor, dar, repet, mă îndoiesc că poți să pornești o astfel de luptă atât cu un timp atât de scurt până la legile prezidențiale și ulterior cele parlamentare. Este importantă această, mă rog, sunt importante alegerile pentru București din perspectiva formulei de succes sau de insucces alianței. Dacă alianța poate sau nu să susțină un candidat la prezidențiale și da, așa este, vreau să vedem analiza lui Traian Băsescu cu privire la posibilitatea ca PNL și PSD să aibă un candidat unic la alegerile pentru cea mai importantă funcție în stat. Ne-ați spus la București că veți vota cu Nicu Șordan la prezidențiale. Dacă avem această listă, Ciolacu, Ciucă și Gioană, pe cine ați vota? Ciolacu, Ciucă. Gioană, nu mă duc la vot. De ce? Nu vă place niciunul dintre cei niciunul, trei? Niciunul, nu.
cel mai bun. Domnului Traian Băsescu nu-i place niciunul dintre candidații pe care i-am enumerat, Marcel Ciolacu, Nicolae Ciucă, Mircea Joană. Întrebarea este, domnule profesor, dacă, în ce măsură ce s-a întâmplat la București va fi decisiv pentru ce se va întâmpla la prezidențiale? Va conta, nu va fi decisiv. Decisiv va fi situația celor două partide în țară. Și pentru că, știți, dacă va fi o victorie, și sondajele anunță că la europene va fi o victorie, că vor sta cam în aceeași situație în care sunt acum. Ați văzut cum s-a echilibrat raportul dintre PSD și PNL în sondaje, pentru că asta este valoarea lor, înrădăcinarea lor în teritoriu, pe câtă vreme partidele antisistem, fie pro-europene, fie anti-europene, adică USR, respectiv AUR, nu sunt înrădăcinate. Și nefiind înrădăcinate, n-au cum să mobilizeze voturile. Este efectul mecanic al comasării alegerilor. Și acest efect, ăsta e motivul pentru care, dincolo de poveștile care ni s-au spus, alegerile prezidențiale au fost mutate în septembrie, alegerile locale vor influența alegerile din septembrie. Va fi o contagiune. Va conta foarte mult, inclusiv modul în care noi vom comenta, începând cu 10 iunie, ceea ce s-a întâmplat. Pentru că vom face calcule și vor fi enorm de multe date, foarte interesante. Vă spuneam, pentru mine Timișul e interesant pentru că în Timiș USR-ul era puternic, PNL-ul este puternic, iar electoratul PNL, acolo unde există cât de cât libertate, nu răspunde, așa cum s-a întâmplat și la București, comenzilor partidului. Electoratul acesta e mai complicat decât electoratul PSD, care este în general un electorat disciplinat. În general, dar n-a fost atât de disciplinat încât să-l urmeze pe Căstoiu. Nici măcar electoratul PSD din București. Pentru că Bucureștiul, dar și Timișoara și Timișul, au electorate specifice. Și atunci experimentul e interesant de văzut dacă oamenii acceptă să voteze un PSD-ist. Pentru că pentru domnul Ciolacu important este să afle dacă se votează PSD-iști. Dacă peneliștii pot să facă acest lucru, să nu aibă surprize. Pentru că riscuri sunt în continuare destul de importante. Nu au abandonat, deci, ideea unui candidat unic, n-au decis cine este candidatul unic, sunt argumente puternice pentru candidatura la prezidențială sau pentru funcția de prim-ministru, pentru că amândouă vor fi pentru o perioadă lungă de timp. Președinte 5 ani, prim-ministru 4 ani, cu o majoritate solidă, vom avea un prim-ministru pentru o perioadă extraordinar de lungă. Iar funcția de prim-ministru e funcție puternică în România. Și de pe funcția de prim-ministru nu pierzi conducerea partidului. Dacă îmi spuneți un singur lider de partid, prim-ministru, care a pierdut conducerea partidului, vi-l aduc aminte pe Călin Popescu Tăricianu, care era atacat puternic de același Traian Băsescu pe care l-ați avut în studio în urmă cu câteva zeci de minute și care a rezistat până când a pierdut funcția de prim-ministru, după care a fost ejectat și locuit cu Crin Antonescu. Asta e în politică, cine poate să împarte resurse, rămâne la conducere. Domnul Ciolacu va ține cont de toate aceste lucruri, va face calculele exacte. Își dorește să fie președinte, dar nu este convins că va fi votat de peneliști. Claudiu, în accepțiunea președintelui Traian Băsescu pentru Mircea Joană, lucrurile sunt practic imposibile, neavând în spate o mașinărie de partid. Și, într-adevăr, cei cu experiență în politică spun că e foarte greu să reușești să treci acest barem de voturi presupus de turul întâi, astfel încât să poți ajunge acolo. O candidatură comună PNL-PSD l-ar scoate pe Mircea Joană din joc sau, dimpotrivă, iar da șansele mai mari de a se prezenta ca o alternativă la această alianță? Păi acum depinde ce candidatură, căci iată, în înțelepciunea politică a liderilor netrecuți prin multe alegeri directe ale celor două formațiuni, PSD și PNL, alegerea domnului dr. Cârstoiu pentru primăria capitalei, teoretic, trebuiau să iasă mai bine. Practic, au ieșit dezastruos. Adică a ajuns săracul domn Ciolacu să-i care umbrela doamnei Firea, să n-o plouă pe noua candidat care nu mai era candidat acum câteva luni. Așadar, e o discuție mai lungă. Depinde foarte mult cine e acel candidat comun. Nu cred că se va mai ajunge atât de ușor însă la un candidat comun, dintr-un motiv foarte simplu. Cele două părți, să știți că și-au pierdut încrederea în capacitatea comună de a alege un candidat comun. Chiar și-au pierdut încrederea.
Apoi, mai e o altă problemă. E puțin timp la dispoziție să construiești profilul, imaginea unui candidat. Haideți să ne gândim. Îi vine cuiva, cineva în minte acum candidatul care ar putea fi pus de cele două partide să meargă în cursa electorală pentru Cotroceni? Nu. Lipsește, nu ai un astfel de nume, nu e o listă întreagă din care să alegi. Ciolacu și Ciucă. Sunt cei doi care vor merge cel mai probabil separat pentru că partidele îi vor împinge. Altfel, dacă dânsii nu se duc separat și încearcă să le impună partidelor că unul dintre ei ar trebui să fie candidat comun, celălalt partid va avea de suferit cel care nu va avea candidat comun. Revenind însă la București, doar cu o mică paranteză că e foarte importantă. În acest sondaj Avangard mai sunt niște cifre extrem de importante și care ar trebui să le dea de gândit PSD și PNL. Știți că în capitală 42% dintre bucureșteni sunt mulțumiți sau foarte mulțumiți de cum arată lucrurile. 22% sunt neutri. Doar 36% dintre bucureșteni sunt nemulțumiți. Așadar, dincolo de votul ăsta de partid pe care ar putea să-l ia doamna Firea și de cel revoltat al tinerilor, al celor de pe TikTok, pe care ar putea să-l ia domnul Piedone, dincolo, cei care se duc la vot par mai degrabă mulțumiți de domnul Șordan. Sigur, asta ar putea fi o veste bună pe jumătate pentru domnul Nicu Șordan, jumătate însă ar trebui și domnului Nicu Șordan să-i dea de gândit, fiindcă, în general, electoratul, când declară că e mulțumit, de multe ori rămâne acasă. Nu merge la se mai duce să voteze. Dacă nu simte nevoia să apere ceva sau să sancționeze ceva, o largă pătură a electoratului nu se deranjează să meargă la vot, ceea ce e păcat. Nu uitați că alegerile vor avea loc într-o duminică de vară, pe 9 iunie, când o mare parte a electoratului, mai ales din București, mai ales cei tineri, cei activi, vor avea alte preocupări. Mare, munte, petreceri și nu știm cât de sigur aceștia vor face un efort să întoarcă duminică mai devreme acasă pentru a avea timp să meargă și la vot. O altă, un alt lucru pe care nu știu dacă cineva... În septembrie ne așteptăm că nu vine practic nimeni. Va fi după vacanță. Va fi după, imediat după vacanță. Acolo, în perioada aia, e mai degrabă o perioadă în care merge altă parte a electoratului în vacanță. În general, persoanele cu venituri mai scăzute, pentru că e acea perioadă cu litoralul pentru toți. Acolo e o altă problemă. Oricum pot vota la pot vota, că prezidențiale poți votezi oriunde, dar nu-i ca la locale. Eu mă îndoiesc că există vreo șansă astăzi când vorbim ca la alegerile prezidențiale să existe un candidat comun. Cred că ceea ce s-a întâmplat acum a fost un test extrem de clar pentru cele două partide că nu pot lua în calcul acest lucru, cu toate că datele le arătau acest lucru de foarte mult timp. Acceptarea poate de către electoratul... Poate candidatul n-a fost potrivit. Acceptarea de... Candidatul n-a fost potrivit, asta e clar. Dar uitați-vă și acum când fiecare partid are câte un candidat propriu, electoratul PNL în mai mare parte, dar și electoratul PSD se lasă convins greu să vină către propriul candidat al partidului. Pe de altă parte, datele o arată de foarte mult timp. Electoratul PNL acceptă cu mare greutate. De aceea s-a și ajuns la București la un candidat unic, așa, scos din afara partidelor, acceptă cu mare greutate să susțină un candidat care să aparțină de PSD. Și în interiorul electoratului PSD există o reticență pentru a susține un candidat din PNL. Deci, eu nu cred că varianta aceasta există sau mai este luată în calcul. Or fi fost la nivel teoretic, întotdeauna în politică se face foarte multă teorie, dar la nivel practic eu mă îndoiesc că vor putea merge cu un candidat unic. Nu există un nume astăzi pe care să-l accepte și electoratul PNL și electoratul PSD. Deci, și mai ales, respectiv, Nicolae, și mai ales acea parte a electoratului nehotărât, că noi întotdeauna vorbim de electoratele partidelor, dar și în București există un grup uriaș al celor care astăzi nu sunt hotărâți dacă vor merge la vot, cu cine să voteze și care pot fi mișcați într-un fel sau altul de o emoție, de un pericol, de
nu știu, ceva care să creeze emoția aia necesară să-i facă pe oameni în acea duminică de vară să vină la vot. Nu știm dacă se va întâmpla ceva sau nu. De aceea mie strategia doamnei Firea, pe care a anunțat-o că va merge doar pe proiecte și pe pozitiv, mi se pare extrem de bună, pentru că domnia sa, acum 4 ani, a reușit să creeze oarecare emoție negativă pentru că e enerva cu anumite ieșiri. Dacă va merge doar pe pozitiv, are o șansă uriașă să nu mai creeze acea emoție negativă la adresa și domniei sale. Și cum își aduce propriul electorat? Electoratul o să vină. Electoratul PSD este un electorat disciplinat și va veni la vot. Nu are nici preocupări astea într-un număr foarte mare, cu Marea Muntele pe 9 iunie. Acolo e problema mai degrabă la domnul Nicușor. Va avea o problemă pentru că nu știu dacă va reuși să-și mobilizeze electoratul. Domnule profesor Pârvulescu, guvernarea nu contează niciun fel în toate aceste calcule electorale? Nu contează. Da, scorurile pe care le vedem acum sunt pentru că se află împreună la guvernare. Dacă erau în opoziție, era cu totul altă situație. Multă lume s-a întrebat, va avea ceva de câștigat PSD dacă are primul ministru în perioada electorală? Enorm. Am putea spune totul. Comasarea alegerilor a fost un exercițiu care a întărit cele două partide. PNL în primul rând, dar nici PSD nu are foarte multe de pierdut, a slăbit opoziția. Dacă se ajunge la o confruntare la prezidențială în care să vedem cele două partide confruntându-se în mod real, va fi un real câștig pentru democrație, în condițiile în care ei se află la guvernare. Dar aici sunt multe alte probleme. Nu, guvernarea a contat, contează. Inclusiv faptul că au putut să-și țină primarii. Tentația de a trece către extremism în condițiile în care starea de opinie este cea care este în România a existat. Dar știți, primarii sunt raționali. Pentru ei contează resursele. Și singurii care le puteau da resurse erau cei care se aflau la guvernare. Angel Salini a mers din plin anul acesta, ca să nu spunem că li s-au creat condiții pentru a avea acces la fonduri europene, s-au creat echipe care au lucrat la proiecte, pentru că nu există de multe ori competență, și atunci au existat echipe profesioniste care să facă proiecte pentru diferitele comunități. Și banii s-au dus, cu siguranță comunitățile au de câștigat. Deci da, guvernarea a contat. Asta înseamnă, Claudiu Pândaru, că PNL nu are niciun fel de interes de la guvernare după alegerile din 9 iunie. Trebuie să rămână la butoane și la resurse. Sigur că nu are, pentru că depinde de aceste resurse, depinde de guvernare. A reușit Partidul Național Liberal, rămânând la guvernare, a mai reușit un lucru, să nu piardă mare parte dintre primarii pe care îi aveau. Deși pe aici, pe acolo, s-a mai sărit gardul, cei doi lideri ai formațiunii, domnul Ciucă și domnul Ciolacu, până la urmă par a fi temperat avântul racolărilor. Repet, deși au mai existat situații pe aici și pe acolo, și într-o parte și în cealaltă. Acum, Partidul Național Liberal este limpede că are o mare problemă de leadership. Nu-și găsește un traseu, nu-și găsește o identitate, nu-și găsește filonul ăla liberal, nu are voci care să se adreseze clasei de mijloc, antreprenorilor. E un partid care de ceva vreme încoace stă în umbra Partidului Social Democrat și se chinuie să-și caute din nou traseul. Pe termen scurt, guvernarea e o salvare. Dar pe termen lung, PNL trebuie să-și găsească rapid calea, traseul real, pentru că altfel tinde să fie absorbit în parte de PSD. Haideți să ne gândim așa. Dacă mâine PNL este dat afară de la guvernare, ce credeți că se va întâmpla cu o parte consistentă a primarilor care vor câștiga alegerile? Vor mai rămâne în PNL? Nu. Vor dori să se întoarcă la... Nu vor putea să plece. Nu vor putea pleca pentru că își pierde mandat. Vor fi independenți. Scurtă pauză, revenim și o să-l vedem pe Marcel Ciolacu supărat, furios. De fapt, pe o greșeală care a fost a sa proprie, care a fost speculată de adversar, imediat. După ce a atras o avalanșă de critici, va chiar și o cerere de demisie cu o glumă proastă despre moldoveni, Marcel Ciolacu vine cu noi explicații. Premierul spune că a făcut o glumă cu adevărat nereușită și declară că, de fapt, este moldovean. Cu
toții suntem made in România, da? Încă de și că sunt întreantă, știți, la fel de bine ca și mine, aceea a fost o glumă, cu adevărat, nereușită. Îmi pare rău și a fost o glumă nereușită. Știți că nu sunt și eu, sunt om, doamna Firea și domnul Grindeanu, la un moment dat, după 3 zile de maraton, la Timișoara, încep să te mai relaxezi și vrei să schimbi cumva. Nu a fost, am cerut scuze, sunt moldoveanu, mama din Tecuci, aveți. Tata e din Oltenia, poate vrea, o combinație mai molotovă. Domnule Vladimir Ionaș, mărturisesc că nu m-aș fi așteptat să avem aceste discuții în această perioadă electorală fierbinte, în speță dacă este sau nu Buzăul în Moldova, și pe premierul Cioracu foarte nervos explicându-ne că de fapt el e moldovean și mama sa este din Tecuci. Nu știu, eu sunt moldovean, eu știu glumele astea, cei din Buzău întotdeauna sunt așa oarecum reticenți, domnule, că noi nu suntem moldoveni. Eu mereu glumesc că pentru mine Buzău a însemnat doar OMV-ul ăla de la intrare, că pe acolo trec și eu cu mașina opream acolo. Acum sunt glume din astea, nu știu, poate că fiind în poziția de prim-ministru, acea glumă a fost considerată de o mare parte a presei, de mulți analiști, o glumă deplasată. Mi se pare că se exagerează și inclusiv primul ministru. Se scuză prea mult pentru asta. Ne treacă peste. Nu cred că... Vom vedea care va fi reacția din județele din Moldova. Mă îndoiesc că va fi vreo direcție, vreo reacție. Că se uită cineva la declarația... Da, nu o să ia nimeni la modul ăsta așa sensibil încât să fim dați pe spate. Eu, repet, sunt moldovean. Nu m-am simțit... Nu mă simt. Cam toți buzoieni, oricum, că nu o fac la televizor, dar dacă ne întâlnim cu 10 buzoieni, da, să aibă aceeași această, reacție. Da, da, este deci această acum, glumă, doar că nu... a fost profund de inspirat primul ministru și a atras critici, mai ales din acea regiune, pentru că rămânem totuși cu ochii pe ceea ce se întâmplă lângă noi, în speță în agresiunea, în războiul dintre Rusia și Ucraina. În fața pericolului rusesc, Europa trebuie să se pregătească pentru cel mai negru scenariu. Președintele Franței, Emmanuel Macron, vorbește despre înarmare nucleară. Declarațiile lui Macron au fost dur criticate de opoziție, care a spus că un șef de stat al Franței nu ar trebui să spună așa ceva. Et cette expression est d'une gravité exceptionnelle. Qu'est-ce qui est grave ? Parce que là, nous touchons au nerf même de la souveraineté française, de la souveraineté nationale. D'abord, quand même, rappelons-le, ce n'est pas être pro-européen que d'avancer dans cette voie, parce que, en fait, ça n'a aucun sens. La dissuasion nucléaire, elle repose bien sûr sur la maîtrise d'une technologie qui coûte très cher aux Français, qui est un investissement historique de notre pays, et en déposséder les Français, c'est évidemment une forfaiture pour le président de la République s'il devait aller dans cette direction. Domnule profesor Pârvulescu, ce urmărește Emmanuel Macron prin această cascadă de declarații, pentru că sunt și este din ce în ce mai puternică această avalanșă de declarații pe care o face? În primul rând, de campanie și în Franța, pentru europene. Iar reuniunea națională este cu 12-14% înaintea partidului lui Macron. Ăsta este motivul pentru care a avut celebru discurs de la Sorbona de joi, iar astăzi, într-un interviu care a apărut în presa regională, a făcut această afirmație care a inflamat opoziția și s-a văzut foarte clar cam care sunt pozițiile, nimic surprinzător din punctul ăsta de vedere. Comentariile analiștilor sunt însă mult mai raționale, pentru că Franța este singura țară din Uniunea Europeană care posedă arma nucleară. Problema e dacă ceilalți, noi, ceilalți membri ai Uniunii Europene, cei 26, considerăm că este suficientă protecția nucleară pe care ne asigură Franța, doar în condițiile în care Statele Unite n-ar mai exista. Pentru că trebuie să explicăm un lucru. Franța este singura țară europeană care posedă arma nucleară, dar pe teritoriul țărilor europene există arme nucleare. În Germania, în Belgia, în Olanda, în Italia, sunt arme nucleare americane. E adevărat, nu țările respective au control asupra lor. Este un control NATO și american. Pe de altă parte, toată lumea realizează că armele nucleare americane sunt superioare celor franceze. Cred că și președintele Macron realizează acest lucru. Deci, în general, ne dorim ca protecția pe care o avem să fie de cea mai bună calitate. Dar, de fapt, ce a vrut să facă Macron a fost să rupă cu tradiția golistă, care punea foarte mult accentul pe neparticiparea Franței la exercițiile NATO și mai ales la confruntarea militară cu Rusia. Deja de câteva luni de zile are în vedere acest lucru. Sigur,
nu Rusia era pe vremea lui De Gaulle, era Uniunea Sovietică, dar succesiunea este evidentă. Pe de altă parte, pentru că vrea să vorbească despre ceva ce s-a ratat mereu în Europa, și anume despre Europa apărării. Vrea să dea un impuls Europei apărării și vrea ca în Franța oamenii să reacționeze la acest subiect, pentru că Franța are nenumărate probleme în momentul de față, dar problema apărării este o problemă pe care sondajele de opinie o arată ca fiind mult mai importantă, de exemplu, decât în România. Francezii vor să fie prezenți și atunci speră ca, speculând această problemă, să mai câștige câteva puncte bune în sondaj, astfel încât distanța între Reuniunea Națională și partidul său să scadă. Pentru că partidul său e la 18%. Deci diferența între 32 și 18%. Acum 5 ani, în 2019, diferența a fost doar de 1%. Deci este o schimbare radicală, dar trebuie să spunem un lucru. În Franța este un plebiscit anti-Macron. Alegerile europene vor fi un plebiscit anti-Macron. Macron se implică, dar imaginea sa nu este deloc foarte bună. Eu sunt dintre cei care cred, și le spun și prietenilor francezi, că politicile sale sunt singurile pe care Franța le putea face. Faptul că n-a fost politician, că nu e politician, a făcut ca aceste reforme să fie aplicate, dar costurile politice pentru el și partidul său sunt imense. Dincolo de calculele electorale descrise de domnul profesor Claudiu Pândaru, există totuși și o componentă de descurajare a Rusiei în aceste declarații. Sunt lucruri pe care mulți europeni și-au dorit să le audă de la un lider politic. Este un lider politic european. Este în acest moment pregătită Europa să se pună în spatele lui Macron sau al Franței și să aibă o atitudine mai puternică față de Rusia, care să treacă dincolo de acel diteren, de această descurajare? Cred că Europa ar trebui mai degrabă să fie pregătită să gândească ca Uniune. Această politică de a te ascunde în spatele unuia sau altuia, nu știu dacă este cea mai sănătoasă, mai ales atunci când, și asta e ce vedem, în următoarele runde de alegeri, chiar și Franța, s-ar putea să fie condusă de partide și politicieni în spatele cărora noi, spre exemplu aici din sud-estul Europei, să nu mai vrem să ne ascundem. Cred că de data asta și miza pentru România este să insiste pentru construcția unei politici europene un drum clar și limpede, care să nu mai țină cont de politicieni sau politici naționale, fiindcă ele sunt firave. Ele, ascunderile astea în spatele unor politicieni sau politici ale unor țări, da, motoarele Europei, sunt pe termen mediu pierzătoare pentru țări din sud-estul Europei. Deci România ar face bine, și românii care se uită la noi, ar face bine să evalueze, spre exemplu, candidații partidelor la alegerile europarlamentare de anul ăsta și uitându-se din acest unghi. Care dintre ei sau ce formațiuni vorbesc despre tipul ăsta de politici, despre o apărare comună europeană mai consistentă, despre o politică europeană. Sigur, domnul profesor ne va explica că e aproape imposibil în Europa de astăzi, din păcate, să te gândești la altceva, dar după ce se încheie alegerile, cred că e de datoria Europei să facă lucrul ăsta, de datoria Comisiei, de datoria Parlamentului European, să gândească și astfel de politici. Altfel, doar pe sprijin ale unor națiuni din Europa, nu știu dacă este cel mai înțelept să contăm. Vladimir, n-aș mai avea un minut. În România va exista tema asta în campanie electorală? Ce facem pentru apărare? Asta voiam să constat, diferența asta de abordare a alegerilor europarlamentare. Dacă în Franța se vorbește despre și se dezbate și se luptă politic pe în armarea nucleară, noi discutăm dacă Buzău în Moldova sau nu. În altă ordine de idei, eu nu sunt un mare fan Macron.
Eu sunt curios ce înseamnă apărarea asta europeană, e sub umbrela NATO sau nu. Din punctul meu de vedere, Uniunea Europeană, așa cum funcționează astfel, fără o federalizare, nu o să fie niciodată în stare să apere, nici militar, nici economic. Mă uitam ieri la reacția Uniunii Europene la faptul că Vladimir Putin a semnat un decret de un fel de naționalizare a două filiale mari, a două companii, una italiană și una germană. Și reacția Uniunii Europene a fost să-i ceară lui Putin să respecte dreptul comercial internațional. M-a și bufni râsul, cred că s-a emoționat foarte rău. Adică cam ăsta e nivelul. Uitându-mă la înaltul reprezentant pentru politica externă a Uniunii Europene, domnul Borrell, mie nu-mi pare că Uniunea Europeană își dorește cu adevărat să fie un jucător. Avem alegeri europene, poate se schimbă ceva și la nivelul Uniunii. Cristian Părvulescu, Vladimir Ionaș, Claudiu Pândaru, vă mulțumesc foarte mult. Rămâneți cu noi în continuare. Urmează jurnalul orei 23 cu Andreea Popa.